Acum hai să vă arăt cutia mea de voblere cu care pescuiesc la somn. Mai am încă 3-4 cutii din astea acasă cu năluci. Astea sunt minimul necesar care le iau la mine. O să o pun aici și o să vă arăt câteva voblere în care am eu încredere. De primăvara până toamna eu caut somnul foarte mult la suprafață. Nu numai la suprafață, dar foarte mult la suprafață. Ați văzut în foarte multe videoclipuri de ale mele că folosesc wobblerul ăsta. Rapă la jointed de 13 cm. Asta e culoarea SFC, nu e neapărat nevoie asta, mă avantajează pe mine că îl văd noaptea. Eu pescuiesc foarte mult noaptea și când se apropie wobblerul de mine, când îl recuperez, când se apropie de mal, văd wobblerul în apă. De asta consider că la somn nu e chiar așa de importantă culoarea, adică oricum nu vede bine, se orientează prin mustăți, oricum. Ăsta, inițial, el în cutie vine așa cu niște triple foarte subțiri, nu rezistă la somn, vă spun sincer, nu rezistă la somn mai mari de, nu știu, 15-20 de kg, nu rezistă. Așa că eu schimb inelele despicate și ancorele. Pun mărimea 1 și mărimea 1/0. La mărimea 1/0 deja wobblerul nu mai lucrează așa de bine, recunosc. Dar când pescuiesc în ambiente unde știu că sunt somari sau așa, să merg la sigur, folosesc 1/0. Am văzut că sunt care pun și mai mari, nu pot, deci asta e limita superioară, nu se poate. 1/0, prietenul meu pune și mărimea 2, o mărime mai mică, dar nu știu, e un pic cu risc. Eu prefer să, și foarte mult pescuiesc cu mărimea 1. Bun, deci rapa la jointed de 13 cm. La fel folosesc rapa la jointed de 11 cm. Pe ăsta am niște triple tot schimbate și la asta puțin mai mici, mărimea 2. Și cu ăsta am prins somn foarte bine. Un alt wobbler cu care am prins somni, ăsta are și bile rattling în el. Rapa la X-Rap Jointed Shad are 45-46 de grame, se lansează bine de tot. Și la ăsta îi schimb ancorele. Mărimea 1/0. Un alt wobbler, cel mai mare wobbler din trusa mea, era rapa la Super Shad Rapi, are 14 cm, tot așa, vreo 45 de grame. Și ăsta are triplele, aici am schimbat 1/0, ăsta are cea mai mare triplă de 2/0. Asta când vreau să exagerez. Tot așa niște woblere de la Salmo pe care le folosesc și am avut capturi. Salmo Executor de 12 cm, îi schimb ancorele 1/0 și la ăsta. Salmo Perch, ăsta e ăla cu barbeta mai mică, stă mai sus. Și ăsta e un Salmo Frisky de 7 cm. E un wobbler care să zicem, l-am descoperit anul ăsta, așa mai mult, am pescuit mai mult cu el, știu de mult. Tot așa am niște triple mai mici de mărimea 2. Sunt cam la limită, îl pescuiesc așa în ambiente mici, deja am prins, am avut capturi. Nu știu dacă rezistă armătura, sârma din el, nu știu dacă rezistă la somn foarte mari. Oricum, e un wobbler prinzător. Niște wobblere rattling, când vreau să dau cu wobblere cu bile. Clacking Rap de 9 cm, Clacking Rap de 8 cm, tot așa. Triplele schimbate, ancorele schimbate de 1/0 și aici 1. Rapa la RNR. Și ăsta un wobbler bun. Aici, când folosesc, deci fiți atenți când schimbați ancorele, astea sunt un pic și ruginite, că îl folosesc de mult, ăsta a prins mult somn, wobblerul ăsta, se vede pe el probabil, a prins peste 15-20 de somni ăsta, poate mai mult. E foarte important să schimbați, dacă folosiți inelul despicat aici, dacă vreți să-l lăsați, și ăsta trebuie schimbat, unul de bună calitate să ține mult de tot, că degeaba schimbi ancorele de pe wobbler, ancora și cu inelul ăsta, dacă tu îi lași aici, dacă îi lași inelul despicat ăla care vine din fabrică. Eu pescuiesc cu mai multe wobblere, am și niște wobblere făcute de un prieten de-al meu, deci mai multe wobblere, dar ăsta e cel mai important. Am și norizi, am prins prost pe ăsta, nu. Și când vreau să-l caut, vedeți că marea majoritate sunt wobblere de suprafață, nu prea pescuiesc cu crancuri, nu prea
pescuiesc cu woblere care opun mare rezistență în apă. De ce? Asta e un mic secret al meu. Ca să reușesc să pescuiesc mai multe ore, cât mai multe ore. Mă obosesc și pe mine, toate vibrațiile alea. Rapala Deep Tail Dancer, știu, l-am de mulți ani, la woblerele care nu au armătura din barbetă, din sârma din barbetă până aici pe burtă și în coadă, oarecum ăsta e un pic l-am făcut un pic cam cu fir cam gros, îl cos, de aici îi pun un fir, se poate pune un textil, nu știu, de 0,60-0,70, un textil să treacă prin toate astea, dacă cumva, ca să nu se rupă, că în timpul drill-ului somnul poate rupe wobblerul. Cum e și Rapala Dive 2, nu DT, și la ăla, tot așa, deci îl cos de aici ca să fiu mai sigur. Că un som mic îl prinde, dar dacă îți dă un som mai mare, rupe wobblerul. Ăsta e un wobbler bun. În rest, pescuiesc foarte, foarte mult la jig. Uite, deci foarte, foarte mult la jig. Foarte mult la jig. Nu vă zic ce gume, ce gramaje, ce ăla, depinde de curentul apei, depinde, dar eu pescuiesc foarte mult la jig, mai ales acum din toamnă târziu, încep să nu-l mai caut la suprafață și pescuiesc mult de tot la jig. Bun, cam cum v-am zis, eu am mai multe năluci, pescuiesc, dar am încercat acum să vă arăt cu ce pescuiesc cel mai mult pe timpul verii. Bun, pescuiesc și cu oscilante, este un caz master armat pentru somn, am schimbat tripla aici. Oscilante, oscilante, oscilante. Bun. De ce trebuie schimbate ancorele la wobrele care se dăm la somn? Pentru că nu rezistă. Ele când vin din fabrică nu rezistă. Nu rezistă la un somn mai mare. Clar că poți să prinzi somn mici. Uitați-vă, asta e un Rapala jointe de 13 cm și are triplele așa. Clar că faceți față la somn mici, dar nu face față la somn mari și pentru siguranță trebuie schimbate ancorele și inelele despicate. Pentru chestia asta avem nevoie de un patent din ăsta cu cioc aici, nu știu cum se numește. Se poate și fără ăsta, dar e mult mai simplu, vă faceți mult mai simplu cu ăsta. Scot inelul cu tripla, cu ancora, îl pun jos. E foarte, foarte importantă chestia asta. Deci nu pescuiesc foarte puține. Sunt unele woblere de la Salmo care fac față un pic la somn, la anumite Salmo Hornet, am văzut. Pentru asta folosesc numărul de la Owner ST66 de 1/0, ăsta e maximul ce-l pun, sau mărimea 1 mai mică sau mărimea 2, dar mărimea 2 e un pic la risc. Sunt mai scumpe, dar se merită. La somn nu merge rabat, nu merge să economisești, că bun. Și acum am niște inele despicate, că și ăsta trebuie schimbate, de la Varivas, dar nu folosesc de la Owner, de la multe firme folosesc. Depinde, trebuie să facă față. Vă uitați, deci trebuie să facă față la ăsta ține 80 de libre. Am luat ăsta, inelul despicat. Îl punem aici. Așa. E foarte important. Vă ajută mult de tot un clește din ăsta, un patent din ăsta cu cioc. Și va arăta așa. Acum îl punem și pe ăsta de pe burtă. Luăm inelul. Pe ăsta îl punem direct pe ancoră de aici. Așa.
cine pescuiește la spinning la somn dedicat trebuie să facă neapărat chestia asta. Și wobblerul nostru va arăta așa. Bun. Și în trusa mea de somn mai am chestiile astea. Mai am un patent foarte bun ca să scot ancora sau cârligul, jigul din gura peștilor. Am și unul așa mai lung. Ăsta e de la Rapala, din păcate nu face față la somn prea mare, nu face față. L-am și rupt în primul somn mai mare, de 1,5 m, mi s-a dat așa, dar îl țin mai mult pentru avaș și pentru somn când intră mai îngâdnă luca. Mănuși, neapărat o pereche de mănuși pentru pescuit la somn. Cu toate că foarte multă lume nu recomandă să folosești gripul la somn, eu v-am arătat pe o grămadă de video de ale mele că folosesc gripul ăsta de la Rapala din plastic. Folosesc gripul ăsta, nu neapărat ăsta de la Rapala merg toate care sunt din plastic și face față chestia asta, are două modele, două mărimi asta e la mai mare, face față chestia asta și la somn de 15 kg. Bineînțeles, dacă văd că e somnul mai mare, nu încerc să-i bag chestia asta în gură. Trebuie neapărat cu mânușa, sau cu mâna, deci nu există. Dar știți, are foarte mulți dinți în gură și te zgârie pe mână, din cauza asta se folosesc mănușile. Pentru că pescuiesc noaptea o frontală. Am frontala asta de foarte mulți ani, de la LED Lancer. M-a ținut foarte mulți ani. Am cu mine, că nu se știe, mai pescuiesc singur, nu? Și un cuțit în teacă. Poate, nu știu, ai nevoie să mai tai ceva, o chestie. Dacă prinzi o chestie, o captură capitală, am și o ruletă să măsurăm. Înaintaș monofilament, înaintaș textil. Ce să mai am? Spray de țânțari, bineînțeles, autan, fără ăla, spirale de țânțari și cam atât. Bun, prieteni, ăsta a fost videoclipul de azi. Dacă cumva nu ai văzut, mai am pe canal încă două videoclipuri unde arăt cum fac înaintașul la spinning la somn textil și monofilament. O să le pun aici la sfârșitul videoului ăstea. O să le pun și în descriere. Eu îți mulțumesc frumos pentru vizionare. O să te rog să dai o abonare, să apeși pe clopoțel. Ne auzim în comentarii și hai cu mane la pescuit!